Remediu Germixil Symbol, marcă înregistrată împotriva paraziților. Elimină complet paraziții siviermii intestinali în 30 de zile. Golește de paraziți pentru un curs mulțumesc, oferă substanțe. Vindecă și protejează împotriva paraziților, benefic pentru ficat, inimă, plămani, stomac, piele. Elimină resturile putrezite din intestine și posibilitatea de multiplicare a paraziților. 15 de milioane de oameni mor anual fiind victime ale paraziților intestinali. Atenție! Paraziți. O importantă sursă de boli infecțioase și oncologice. Pot crește până la 40 de centimetri în lungime și depun ouă de 250 de ori într-un ciclu de viață. Ficat, plămâni, creier și inimă. Testați-vă pentru semne de infestare. Alergii, erupții cutanate, lacrimarea ochilor, secreții nazale. Răceli frecvente, durere în gât, congestie nazală. Oboseală cronică, instalarea rapidă și de durata a stării de oboseală. Dureri de cap frecvente, constipație sau diaree. Dureri articulare și musculare, nervozitate, insomnie și variații ale poftei de mâncare. Cearcane accentuate. Modalitatea de intrare a paraziților în organism, vectori de infecție, paraziți din apă, sol și alimente, animale de companie, insecte, subiecte și zonele comune. Germixil Symbol, marcă înregistrată alternativa ideală la produsele chimice. Certificat și recomandat de medici, remediul potrivit pentru a scăpa de paraziții intestinali. Are un gust plăcut. Este alcătuit exclusiv din plante medicinale, recoltate din culturi ecologice. Nu are efecte secundare, spre deosebire de pilulele chimice care cauzează amețeli, greață, vărsături, agravează simptomele hepatice și parametrii bioimici. Remediu detox complet natural și sigur, ceea ce înseamnă că se poate utiliza și fără prescripție medicală. Avizul de specialitate pe Germixil Symbol, marcă înregistrată. Bolile cauzate de paraziți cauzează frecvente manifestări ale stărilor de răceală. Germixil, timp de 10 ani, a reușit să dovedească faptul că este un instrument de încredere ce oferă rezultatul cel mai rapid în lupta împotriva parazitilor. Alege să fii sănătos, alege Germixil pentru creșterea imunității, stare excelentă a pielii, părului și unghiilor. Ajută la modelarea pe plan extern. Digestie eficientă și scaun normal. Somn liniștit și odihnitor. Folosirea la maxim a timpului fără apariția stărilor de oboseală. Parazitii dispar din viața ta pentru totdeauna împreună cu afecțiunile cauzate de acestea. Sănătate pentru tine și familia ta.